duce o firmă de avocatură la un eveniment pentru startup-uri? Ok. Pentru că o problemă de legal poate să fie o problemă care să te ajute să-ți dai seama ce fel de produs poți sau nu poți să construiești. Atunci când validezi o idee, trebuie să vezi în primul rând dacă poți să execuți ideea ta de business. Sunt unele business-uri care poate să fie restrictive, pot să fie reglementate restrictiv. Atunci ai nevoie să știi dacă trebuie să-ți cheltui energia în direcția aia sau nu. Asta e primul pas, adică chiar înainte să te apuci de un startup trebuie să știi dacă e fezabil sau nu, inclusiv din punct de vedere legal, dacă poți, sunt anumite restricții sau reglementări. Exact. Sau poți să te uiți la o nișă, poți să te uiți la o piață care poate să fie suprareglementată și să găsești o oportunitate din faptul că e reglementată. De exemplu, aici sunt multe business-uri care prelucrează date sau sunt din zona de AI și întotdeauna lumea are întrebarea asta: ce înseamnă GDPR, ce poți să prelucrezi sau nu. Toată lumea știe că sunt niște restricții în GDPR, deja e în cultura tuturor, acolo sunt niște do's and don'ts. Dar poți să transformi anumite lucruri care ți se pot părea o fundătură, poți să o transformi, să o exploatezi într-o oportunitate. Da. Spune-mi puțin despre voi, că vorbești așa relaxat despre asta, e clar că aveți experiență și expertiză în zona asta. Da. Cine sunteți și lucrați cu startup-uri în mod normal, sunteți concentrați pe zona de tehnologie, adică e clar că prezența voastră nu este întâmplătoare aici. Da, așa este. Noi suntem Ventures & Law, suntem o societate de avocatură care se ocupă aproape exclusiv de startup-uri din zona de tehnologie. Majoritatea startup-uri de produs software, nu neapărat de servicii software, dar și. Și avem experiență cu startup-uri din România, din diverse stadii de dezvoltare, că sunt early stage, doar la idee, sau chiar dacă au validat produsul, sunt mature și acum se lovesc în viața de zi cu zi de diverse probleme. Am o curiozitate personală. Ați început firma de avocatură așa, cu această concentrare către startup-uri, sau a venit către voi această oportunitate? Ambele. Da, ne-am dat seama pentru noi că este o nișă insuficient deservită din mai multe puncte de vedere și cred că și dintr-o dorință personală de a deservi genul ăsta de business-uri și de fondatori din România. Adică nouă ne face plăcere să lucrăm cu fondatorii din România care au idei, care au curajul să aibă idei, care au curajul să încerce, chit că unii nu vor reuși din prima. Nouă ne face plăcere să lucrăm cu ei, da? Și ne inspiră. Ai așa exemple de, nu știu, nu a zice startup-uri cu nume, prenume, speță, sau lucruri pe care unde ați ajutat într-un fel sau altul, sau piedici pe care le-ați întâmpinat în toată munca aceasta cu startup-uri, care clar e anevoioasă, este și rewarding, așa cum spui tu, că e foarte frumos să lucrezi cu idei, cu oameni care au idei, cu oameni care vor să transpune idei în realitate, dar uneori poate fi și, puteți să întâmpinați și tot felul de piedici. Evident, piedica oricărui startup este finanțarea. Și din cauza finanțării limitate, chit că sunt cu banii de acasă, chit că sunt cu banii de la fonduri de venture capital, îi obligă să-și facă o agendă foarte restrictivă de priorități, focuri pe care trebuie să le stingă. Prioritatea numărul 1 la startup-uri este produsul și piața și clienții, ceea ce înseamnă că uneori chestii care pot fi de compliance pice în locul 2. Asta poate să fie o limitare pentru startup. Sunt, din păcate, condamnați să fie așa. Și încă un motiv pentru care nouă ne place să lucrăm cu ei este că găsim niște soluții în care ei nu trebuie să cheltuie energie exorbitantă pentru chestii care nu le construiesc efectiv produsul. Noi încercăm să fim acolo când au o chestie de ori de viață și de moarte, ori să le evite pe viitor, că noi învățăm din experiența celorlalte startup-uri care au făcut niște greșeli. Să ne întoarcem la evenimentul despre care vorbim astăzi.
ai observat printre participanți, printre echipe care sunt majoritatea la început de drum, abia s-au format, au o idee, poate reușesc să transpună sau nu în realitate. Ai observat că sunt conștienți de provocările astea de legal, le-aș spune așa mari, care ar putea să apară pe parcursul lor, sau încă sunt foarte concentrați pe idee, produs și a fost ca un aha pentru ei în momentul în care le-ai povestit niște lucruri? Nu, în mod surprinzător. Componenta de legal era în prioritățile lor. Mi se pare un lucru bun că există această familiarizare cu tipul ăsta de problemă. De aceea e o chestie plăcută, surprinzătoare. Mi se pare că e dintr-un spectru mai larg de cultura antreprenorială, care cred că la generațiile care sunt acum fondatori sau viitori fondatori de startup-uri este diferită față de adică sunt mai zone. educați, nu? Sunt mai înțeleg educați. că au nevoie de asta și caută poate sprijin. Da. Sau efectiv au suficientă inspirație încât să întrebe despre chestii pe care nu le știu. Nu cred că nimeni are pretenția de la un fondator de startup să știe chestii sofisticate din zona de legal. Nu le cere nimeni. Ce mi se pare foarte sănătos este în general să știi ce nu știi și să vezi de unde poți să folosești niște resurse să închizi acele întrebări. Da. De data asta, aici, mi s-a părut mult surprinzător că mare parte din echipe aveau chestia asta pe agenda. Ce alte lucruri ți-au mai atras atenția la evenimentul din acest weekend? Nu știu, poate o idee altfel, poate o echipă altfel. Ce ai observat? Am observat că în mare parte există multe idei de business care au în spate AI. Asta e buzzword și chiar se întâmplă, nu? Da. Toată lumea se uită către AI în perioada asta, sau cei mai mulți? Da, multe care au AI sau care prelucrează date în spate, făcând niște microservicii folosind un tool de AI, care poate să fie niște tool-uri proprietare sau poate să fie în spate tool-urile mari. Asta cumva e la interferența cu probleme de legal sau nu, că foarte mulți folosesc servicii, vor folosi inteligența artificială, acolo sunt multe cunoscute de cum le tratezi pe partea de legal și de asta cred că au și apărut multe întrebări. Noi folosim tool-ul ăsta pentru clientul respectiv, dar în spate avem ChatGPT, să transferăm niște date sau nu. Da, clienții își vor pune data nașterii într-un chatbot cu noi, dar noi nu avem modelul nostru proprietar. Evident vom folosi alte plugin-uri. Pot să le folosesc sau nu. Și pot să le folosesc? Da. Depinde. E cuvântul cheie al industriei noastre, cred.